Țiorii mei, asta e mașina mea și uitați ce am pățit. Bă, nu știu cum e posibil, deci efectiv nu știu cum e posibil să se întâmple așa ceva, fraților. Uitați-vă puțin, cineva mi-a lovit mașina și a fugit. Scuzați-mi freza în primul rând, chiar după videoclipul ăsta o să mă duc să mă tund. Și, bă, mi se pare aiurea rău ce se întâmplă, mi se pare super nasol să lovești mașina cuiva și să fugi. Din fericire eu am văzut pe cineva, nu sunt sigur dacă acel cineva este făptașul, dar am să vă zic pe scurt, eram într-o parcare la un magazin de ăsta, un centru comercial, și lângă mine când am venit la mașină nu m-am uitat la mașină, greșeala mea. Era o doamnă, nu vreau să zic că ea e vinovată 100%, dar ca să vă dați seama, era o doamnă care vorbea la telefon și se uita non-stop cu coada ochiului la mine. Eu am văzut treaba asta, mi s-a părut puțin dubios, dar nu m-am uitat pe ea să nu zică că, bă, că ceva, nu știu, știți cum se zice în ziua de azi, dar am mers mai departe, m-am urcat în mașină și am plecat. Avea o mașină albă, un A-Class, și doamnă, dacă te uiți la clipul ăsta și mi-ai lovit mașina, aiurea, nu știu ce să fac acum, sincer. Lăsați-mi un sfat în comentarii. Cineva îmi zicea că trebuie să mă duc să declar accidentul ca să-mi dea autorizație de reparație. Bine, asta mi se pare o prostie, sincer, dar acum nu știu. Lăsați-mi în comentarii, dar oricum vă țin cu update. O să rezolvăm într-un fel problema. Sper să rezolvăm într-un fel problema. Vă dau update-uri.